Ok, deci pentru început o spun că mi-e frică. Hei, toată lumea, bine m-a găsit pe canalul meu astăzi, deci o să trec direct la subiect. O să vorbim cu Dolly. Da, de Dolly. Adică dacă o să vorbim, sper să vorbim. Deci, oh my god, mi-e frică. Bun, eu nu prea mi-e frică așa de mult, dar ok. Deci, hai să vă povestesc puțin despre Dolly. Cred că o să mă duc pe un grup ca să vă arăt chestii despre ea. Ok, deci o să vă citesc. 1-0 cu numele de Dolly, apă inimă, a apărut ieri și sparge conturi, hackuiește dispozitive și află locații. Grupul ăsta l-am făcut eu cu niște prieteni, doar că azi sau ieri, nu mai știu, am încheiat conversația fără să vreau. Sparge conturi din orice server din alte țări. Dacă vedeți că intră pe un server cu voi, prima regulă, nu mai scrieți nimic pe chat. Nu-i dați mesaje privat, cele de prieteni, cele de interact. Iar apoi, după faceți unul din lucrurile pe care le-am enumerat de Dolly. Va începe să danseze The Howling Willow. Bun, punct. Ce înseamnă asta? Hăcuiește un cont la întâmplare de pe server. Șansele sunt 50 din 50 din nu a vă șterge, sparge, nu știu acolo, cred că sparge. Ok, oricum. Bun. Da, acum o să mă duc pe Avakin Live. Menționând că, da, eu am dat cerere prietenei, eram cu Ana pe apel și mi-a acceptat și nu pot să cred, deci acum o să vreau screenshot ca să vedeți voi. Ok, dar mai să spun ceva, deci în 2 zile, cred că 2 zile, asta e a 2 sau 3 zi, nu contează, s-au creat o grămadă de conturi de Dolly și nu știu cum, eu n-am pus aici, așa, mă la Caterin ca să mă joc, Dolly my account, adică Dolly contul meu și am intrat pe server și am pus așa, have fun, have fun. Bun, și am făcut și afară să aici, cine era în grup, Dolly have fun și acum vreau să găsesc screenshot-ul în care, da, doamne ce fac, unde mi-a acceptat cererea aia. Uiteți, cred că aici stați, nu? Da, am dat lui asta, că am văzut că aveam mulți prieteni și for fun acolo. Și bum, eu eram cu Ana pe apel și am început să zic pe acolo, Ana, nu pot crede la nouă. Acolo că mi-a acceptat cererea și gen... Și de atunci, azi am văzut că mi-apare aici o bulină sus, că e cineva pe contul meu și gen... Eu i-am dat imediat un friend și mi-am dat bloc sau ceva ca să nu afle nimic. Și acum să ocultăm, mi-a dat din nou add friend, deci mă sperie. Tot apare de câteva ore azi, a început să-mi apară că e cineva pe contul meu și nu e, adică nu știu dacă e cineva, dar în fine. Bun, și mi-a dat logout, după am intrat din nou, nu mai apărea, după 5-6 minute, a apărut din nou și, da, mi-e puțin frică. Gen, o să vă arăt și ce farsă am făcut Anei și la încă un prieten pe grup și chiar și în privat Anei. Uitați, deci mi-apare aici în continuu că e cineva pe contul meu. Și într-un timp, pentru câteva minute, 2-3 minute, a dispărut, ok, a dispărut mingea aia, adică că nu mai e nimeni pe contul meu aici. Și sunt doar eu, dar a apărut din nou. Și când a dispărut, mi-a apărat prietenii care erau online, știți? Căci acum nu mi-apare niciun prieten online, fiindcă e cineva pe contul meu, dar după ce o să iese în caz că chiar e cineva, o să-mi apară prietenii și nu știu ce să fac, am dat cerere aici, dacă vedeți. Ce? Nu mi-a acceptat-o, cred că nu mi-a acceptat-o. Că gen am dat la care... Mi-a acceptat-o, nu cred, for fun. Și înci că virtuează telefonul și află locații și oh my god. Deci chiar mi-e frică. Da. Gen... Nu știu ce să fac. Și vedeți, mai sunt persoane așa. Original Dolly. Da. Și în video apărea, dacă ați fost atenți, spațiu între inima asta, doar că nu găsesc nimeni cu spațiu, că cine e fata asta. Dar cealaltă era mai cunoscută și
Și na. Bun, deci am să îi dau un friend din nou, că n-am ce să fac, ce mi-e și frică. Și o să-mi creez cont nou, l-am creat ieri. Și un cont cu Dolly și am pus niște chestii, dar a trebuit să-mi dau logo ca să intru pe contul meu. Și normal că mi-a pus e-mail, acum o să fac un cont gen mai aleatoriu. Și o să vorbim cu ea, deci telefonul cum eu sunt pe același telefon, Samsung Galaxy 10, e telefonul meu, care dacă mi-e important acum. Poate să-mi viruseze și îmi află locația, dar locația nu mă interesează dacă mi află, că gen eu stau în Portugalia și na, poate ea e din America, deci o să vorbesc cu ea în engleză, sau din Anglia, habar am. Și da, doamne, mi-e frică. Și am gen ieri, chiar mi-a zis Ana că eu chiar păream mai dar că nu aveam caracterul ei, fiindcă n-am văzut că ea avea alt caracter. Eu aveam unul că creasem unul și nu am același dans, eu am Hustle nu știu ce, iar e Hustle Willow. Bun, și o să vorbim cu ea. Oh my god! Cred că vai, deci acum simt mult mai bine. Mi-apare și la baterie. Mi-apare și pe contul ăsta că e cineva pe cont și gen că n-am vorbit cu Dolly sau am făcut ceva. Deci, cred că probabil e un update de la Avakin Live și după nu o să mă lase nici să mai intru pe cont sau pe Avakin Live, știți? Adică pe contul meu, pe Avakin, da. Deci o să caut și să vedem dacă mi acceptă cererea și după o să revin. Chiar am pauză, mi-am dat seama de ce am cumpărat chestiile astea și am vrut să vă spun că observ multe detalii și așa și că am observat că a cumpărat chestiile astea și de ce ar cumpăra chestiile astea dacă chiar e hacker și gen ursulețul poate dacă nu știu ce sau așa, dar gen nu știu, chiar nu știu de ce ar cumpăra sau așa, în fine. Și asta chiar nu apare nimic aici, știți, are doar ursulețul și asta pare mai adevărat dacă știți. Și nu știu. Uite, asta are și teșta în picioare. Și asta nu are nimic. Că n-am mai avut bani să copieze pe asta. Habar am, deci nu știu. Dar pe partea asta pare mai adevărată că are aici for fun. Și asta are doar original Dolly, ca să creadă că chiar e ea și poate nu e. Doamne, deci nu știu ce să zic. O să văd dacă mi acceptă vreuna cererea și am să vorbesc cu ele. Sau doar cu una. Am găsit poziția care o au ele. Ok, asta, îmi spun la build. Și o să mă fac ca Dolly și o să-mi pun și numele. M-am gândit să fac și buzele mari, dar cred că o să le las cum erau. Bun, deci acum am observat că nu mai mi-apare asta. Mingea aia și mi-apare că am un prieten, dar nu am niciun prieten. Pe cine am prieten? Numai dacă s-a blocat și na. Bun, deci nu știu, o să mai stau puțin. Ok, deci, oh my god, toate numele sunt ocupate și eu am un spațiu alb și aici sper să meargă. Tot nu merge, bravo. Ok, cred că am să las așa, fiindcă nu merge altcumva. Dolly, wow, și nu știu cum să fac poza de profil, deci am să încerc să fac. Ok, nu mers. Mi-a spus ce nu știam. Ca să nu se vadă. Ok, acum o să vreau să poziția aia și văd că fata se tot uită pe mine. Ce neamuzant. Nu e aici. Nu știu că să fie. Chiar nu știu. Și că dansează, te rog. O să mă prefac că nu înțeleg. Dansul cred că o să intru pe mod și o să iau, deci trebuie să pun e-mail și parol. Ok, deci o să dansează, te rog. Cum am început să scriu și a ieșit. Ok, deci acum intru pe cont și o să-mi iau dansul de pe mod. Ok, deci eu am dansul ăsta. Da, dar mi-am întrebat ce am dans și o să-l caut.
Cred că ăsta ar trebui să fie dansul Haunted Doll, dar cred că era Haunted, nu știu ce, stai să mai caut. Da, asta e Haunted Willow. Trebuie să meargă, da, a mers. Oh my god, și acum, bine, acum o să mai filmez, o să termin videoclipul. Și ne vedem pe data viitoare, un următor videoclip în care o să ne prefacem în Dolly și o să sperăm persoane random. Deci, vă țuc pe data viitoare. Pa!